Bună ziua, sunt pe data de 3 februarie. Ia uitați ce soare afară. 3 februarie 2015. Zic să leg și eu camera asta. Dar bine afară ca aici fixată ca afară, poate vântul tare regătă. Da seama, dumneavoastră azi e o zi foarte importantă pentru mine. Și o să vă întrebați de ce e așa importantă ziua asta pentru mine. E cea mai importantă zi din viața mea. Adică a doua ca importanță după ce l-a cunoscut pe Domnul. Sau a treia după ce l-a cunoscut. Și remorca, nu? Deci am vorbit la niște acțiuni în procesul petrochimia și s-a câștigat o parte civilă definitiv și irevocabil. Am înțeles că ăla cu murături nu a fost irevocabil și le cere bani înapoi. Deci trei, ca să țineți minte la mine, aflați informații aici direct. Eu sunt pe la Ligiamba aici să mă duc să fac niște... un filmuleț așa, să vedem ce se mai întâmplă, au fost niște băieți aici. Că e problema cu că nu se prinde, da. Niște musculite aici, astea sunt bune toate aici. Deci să pun funga asta sub fes. Să pun funga sub fes. Știți de ce nu mai bate curent? Acum abia, acum pun cagula peste asta. Așa, ca să nu mai bată mie curentul în cap, să răcesc eu la cap. Că am fost răcit, abia m-am tratat. Așa tot. Un colițu sta izolantă, ia să vedem. E, se simte. Adică nu se mai simte curentul la cap aici. Ia să merg eu pe aici, că mai am puțin, eu trebuie, timpul e limitat astăzi. Eu să mă întâlnesc cu nevastă, imediat trebuie să ajung și aici. Să urmăresc ceasul cu mine. Cât e ceas azi? 1.35. 13.35. Ca la spate, ia să leg eu și pantalonul ăsta la spate aici. Că nu e de joacă cu curentul ăsta. Am plecat așa ca îndăvară, dar te păcălește. Am legat și pantalonul la mijloc. Să fac și un brâu din ăla, așa e la bătrâneți. Ia să vedem. Chiar m-aș juca puțin cu niște peștișuri, să închid ușa. Așa, tata. Și să-i mulțumesc Domnului Iisus că lucrează. Și la băieții și domnul Iohannis că lucrează. Așa, instantaneu, ați văzut cum s-a câștigat procesul. Înțeles că vântul ăsta ar fi fost cu toate. Vântul a luat acțiunile. Auzi, vântul. Acum l-a luat și pe el vântul. L-a luat valul pe vântul ăsta. Așa îmi place în România. Să știe americanii de la mine că suntem pe drumul bun. Jumate de corupție terminată și urmează jumătate. Domnul să fie lăudat. Asta să știe americanii. Over corruption in Romania. Toată lumea e mulțumită, lumea bună, bineînțeles, care are intenții bune pentru țară. Să vezi cum vin românii înapoi. Dacă o să fie pește în belșug, toate o să meargă bine ca pe timpul Ceaușescu. Cu salariul te duceai la mare, te încălțai, te îmbrăcai, îți mai rămânea și bani. Pentru copii, pentru una alta. Ah.
Am așa o mare bucurie, nu pot să vă descriu. Nu ați simțit și voi bucuria asta așa când vă merge totul ok? Când îți întinde Domnul mâna și ieși din groapă așa. Deci irevocabil. Deci am înțeles, ca să intrăm în firul discuțiilor până ajung eu aici la 5.000 de euro garantat. Trebuie să mai dăm 1.500.000 pentru renegociere. Deci renegocierea cu de la 5.000 de euro în sus. Da și poștă. Și ne rugăm la domnul avocat să meargă treaba lui. Da. Așa e tot. E, s-a cam dus zăpada, să vedem ce mai urmă. E soare frumos la barajul Basco. Deci știți că de când am pus punga între șapcă și ăsta, nu mai simți la cap. Asta e super afacere. Mi-a venit mie ideea, am zis să fac tot așa. Un fel de țuguie de asta cu de piele așa. Să nu mai intre. Trebuie să ne protejăm trupul, ce să facem? Păi vrei să ne ducem la doctor? Mai puțin și vine primăvara. 25 de zile sau 26. Nu știu exact de cât e lumea asta. Și ieșim la vânătoare. Ieșim la vânătoare cu musculițele. Atunci să vezi frumusețe mare. Acum facem și activitatea de ghid pentru pescuit în Delta Dunării. Eu cu prietenul meu Cătălin de la musca.ro. Acesta este site-ul lui, musca.ro. O să facem expediții în Delta Dunării. Și o să vă aducem super materiale de acolo. E că m-am apropiat de Ligian. M-am apropiat de Ligian. Aici e curat. Vântul bate. Cum e? De acolo nu mă bate vântule. Ia să vedem că am puțină... Puțină mult pe aici. O, uite, băieții au pus și lemne. Să mai încerc așa, așa cum încerc eu, bă. De partea mai dure. Azi am, anul ăsta am vrut cu ajutor Dumnezeu să fac multe expediții pe, în Delta Dunării, pe Târnava Mare, pe Mureș, la Corabia jos, ne repezim. Vine Scrumbia, Șalăi Mar și Stounii după Dunăre. Anul ăsta ne punem pe o pescuit serios. Uite, părea și e curat. Am aici trei băieți veseli și foarte hotărâți. Acțiunea de... Ia uite, asta e așa arată legheanul. Nu mai e gheață, bă. Se simte a primăvara, uite ce frumos. Gata cu gheața. Gata cu gheața. Aha, și nu sunt pregătit. Ia. Dați că s-a pus un nou. S-a pus un indicator. Ce zice? Interzis pescuitul pe ponton. Interzis pescuitul pe ponton. Gata, mă. Deci dacă nu mai ai voie pe ponton, nu mai o dau pe ponton. Apa e bună. Cam așa arată apa pe 3 februarie. Luminăm și aici unde e. Să trăiți, nu ne mai dă voie pe ponton? Nu mai dăm după ponton? Și așa pe ponton sunt pești mici. Mă duc să caut de aia mai mare.
Dar ce a făcut? S-a mai murdărit o leacă? Hai să mai căutăm și noi o oră un pește. Să ne recriem. Nu știu dacă o fi și podbalul ăla, că mă duceam după podbal. Tot mai bine aici pe mal. Să trăiți! Băgă pe ponton. Pontonul poate fugi, e periculos. Să rămână, doamnă! Merge treaba? De când s-a murdărit apa, nu mai ea, nu? Bă, bă, ce facem? Dar ce e ăla în țapă, apă? O fi o blete? Dacă înainte trebuie să iasă la căldură. N-am nici în țapă, ne mai durează ceva, cine știe? Nu cred eu că ne lasă iarna de acum. Mai e pe martie și am scăpat de ea. Da. Să trăiți. Hai, ce să faci, mă? Și am și bățul ăla mic. Dau pe lângă malpaci. V-a ciuclit pe aici ceva? A nu la câțiva. Dau pe aici, am un băț așa. Să fac și pe ăsta. Îi dau o oră și după aia trebuie să plec. Depinde dacă... Dacă mănâncă. Dacă te amăgește unul, doi, nu mai pleci. Nu mai pleci. Păi nu, că nevasta e mai importantă, că îmi face felul, nu mai mă lasă. Trebuie să ieși. Da, nu, nimic nu e mai presus de nevasta. Nevasta e directoarea cu hotărâre. A zis așa, mă, cât așa o oră, să mă repet până la cine. Că nu poți să știi de unde sare iepurele. Cum? De dimineața mâncat. De dimineața mâncat? Asta e secretul? De dimineața? Nu e secretul, că n-a bătut vânt. N-a bătut vânt, atunci. A, n-a bătut vânt. Păi mai liniște. Auziți? Pe mine mă interesează dacă ați mai luat oblete. Nu. Nu, obletele vieci. Deci nu oblete. La cocă s-a mai luat. La cocă. Atunci când era cocă. Atât. Vezi, nu. Mulțumesc frumos, sănătate multă. Dau și eu așa la nor. La băieți merge treaba acolo. Mai puțin și vine primăvara. Este el la suprafață, îi dăm noi o muscă. Altfel o să stea treaba după aia, nu mai treabă. Nu merge babușca, îi dai la oblete, la muscă. Mă, vreau să văd și o trăsătură. Dacă tot nu mai e gheață la ligheană aici. Să văd și o trăsătură. Da un pește. Bag niște viermișuri. Am niște vieri, cred că de 2 săptămâni, paci. Păi stai mă, că mi-am adus ceva în minte, am niște nadă. Vedeți mecherie, că am niște nadă. Și mai arunc așa la mișto. Iată. Apă salba ca pe râmă. Ca pe râmă. Ba nu ca pe râmă, ca pe vier. Adică agățat am vrut să zic. Agățat așa. Să zic pe vore gabori el pe aici pe jos. Uite, sticla asta mi-ar folosi. Ba niște nadă în ea. Niște nadă roșie pe aici. E de când treaba cu pretenotilii, când ne aduceam noi pe la străjești. Să iau niște apă în ea. Oh. Ai, floricica, floricica! Bă, deci, bă, și ți-o legă de nadă. Până mâna alta să lăsăm asta la... Bă, ce ești tu, frumoase, mama, ce... Cădânța la bani.
Da, la știu că n-ați încercat, nu? Știu că o luam, știu, dar de fapt e închis acum, gata. Termina, nu mai discut. Acum dacă am pus mult apă, arunc cu asta. Mamă, ce de nane. Să vedem dacă vine găgica la nadă. I-am dat nadă acum. Două apă mai arunc. Băi, ce stai scurt. Scurt. Că nu mai e voie, bă, pantol. De pești. Ce bate soarele chiar. Chiar în asta bate. Văd, atâși, am eu niște nadă, dar mă duc și n-am loc, iasă. Văd cum e treaba pe aici. Am dat apa mai adâncă. Apa, știți care e șmecheria? E să mai înădesc ăsta. Să mai înădesc firul. O, bă, am văzut șmecheria. Un firul scurt. Da, da. Trebuie să văd dacă nu mai subțire. Că e scurt pe râu. Ia. Nu am descostat acest râu. Deci am făcut mai lung. Asta mă, pe râu aveam. Ușurat aici. S-a uscat n-a de bună. Ușurat m-a dat. E Gabriel.
perfect. Să dau și eu mai repede. Da, altă viață. Mult mai adânc. Căutăm peșturi, ce să faci? Îi fac cu firul mai lung, că nu era scurt, era pentru ponton, dar dacă nu ne mai lasă. Bă, și a tăiat soacră mea găinile. Adică eu le-am tăiat. Și am luat mațile și n-am avut să dau și-o la clenul, la părul la niște mațe de pasă, dar cred că mă duc să o mai intra în matcă. Am auzit că trage clenul la mațe. De găină. Nu văd nimic de soarele ăsta. Ei, soare! Băi, dacă văd aici. De soarele ăsta. Stau degeaba aici. Nu văd nimic de soare. Schimb locația. Gata! Că șmecheria. Păi ce să faci? Dacă nu vezi nimic, dai că aia urge așa. Mă duc în partea altă, la Bibănș. Sănătate multă! De soare. Poate, poate intre să știu. Știi site-ul meu de pescuit? Nu am văzut. Știi site-ul meu de pescuit? Dacă nu, vă dau un pliant dacă vreți. Uite-mă ce apă mișto așa. Ce apă mișto, băi, frate. Cine te alergă, fătă? Te alergă, fătă, iese. Dă-i-o pe aici. Asta pește ăștia împitiți. Am căutat un loc mai liniștit. Pare prea adânc. Nu văd asta. Ce vareze ăștia mici. Poate să-i găsesc pe aici. Să-i caut. Ce să ne mai găsim o dată pe lângă papura asta pe aici. Pe lângă papura pe aici. Iapa mare. Pe lângă papura. Iapa mică lângă papura.
Am avut dreptate cumva? Trebuie să vedeți răsătă. De pe ăștia asta e cea mai mare bucurie. Hai că ne dăm viernișori, ia. Ce v-am zis, ce v-am zis, ce v-am zis. Ce v-am zis. Ce v-am zis. Că pe aici stau băieții. Dopa mai mică. Știți ce fac? Le dau niște naduri la căcile. La nada mai mică. Eu mai văzut șmecheria asta la vâlcile. Alergau toți după căraș și cărașul stătea băgat pe niște papuri pe acolo. Domnul Geo. Ce faci, domnul Geo? Să dăm și lecă de nadă. Că vrea eu așa. O lecă de nadă de asta. Că vrea eu așa. La mișto. Dragă purtă. Uite și vântul. Uite, bă, solid, bă, ce tras, băi, frate, bă. Solid, bă. La ciorbă. Te plimbi acum când mănâncă peștilii. Hai să trăiești. Zi, te plimbi acum când mănâncă peștilii. Am luat 3 bibănuși. Eu acum venit. A ta, ai luat ceva? N-ai luat deloc? Păi de când ești? L-am dat acum. A, și pleci acasă, nu dai? A? Nu pescuiești? Zi, nu pescuiești? Ești cu mașina? Da. Nu luai bicicleta aia. Păi și mata, unde te duci acum? O? Unde ai zis că stai la Mioveni? Nu. Da? De vară. Unde de vară? De vară 3, da. A? A, în găvană. Înțeleg. Eu mă duc la Peco în partea asta. Păi și ai venit pe jos din găvana 3 până aici? Ai venit pe jos din găvana 3 până aici? Păi da, vei cu autobusul la pașă, nu vreau să spun aici pe pașă. Și acolo e retur. E bun și sportul ăsta.